Întâmplător sunt la braț cu o viitoare, poate, solistă vocală sau solistă instrumentistă, care vine din... Crăciuc, județul Harghita. Da. Tot mai devreme am avut ocazia să o prezint. Odvoj. Mara Mădălina. Mara Mădălina și acum este în fața dumneavoastră ca solist vocal. Ce vei spune în această seară? Vei interpreta în această seară, acum ca și solist vocal, publicului și juriului? Voi interpreta Doina mult, mă întreabă Iederaș, cu acompaniament Cine mă aude cântând. Odvoj Mara! Mult mă întreabă nici nu se vede ca ea. Ieri era poate fi velie, că nu mai era umbră-mi Vinovat e pe noi să-ți dau dorul înapoi, să-ți dau dorul dragostea, măi.
o diplomă de participare pentru frumosul cor și frumoasele piese pe care le-a interpretat în concurs. Și acum